Mă voi feri ca de foc de pericolul că dragostea să devină obiect al meditației, al speculației, al filozofiei. Ferească Dumnezeu de acea dragoste retorică în stare să ucidă numai eroii pe scenele de scândură uscată. Alt fel de dragoste am trăit eu în zilele și nopțile vieții mele. Am fost devorat de patimi reale și niciun regizor nu mi-a putut iscăli pieptul cu beata lui cerneală roșie, de care s-au învrednicit toți actorii. Eu însumi am ceva teatral în ființa mea, dar nu sunt actorul, eu nu sunt regizorul, eu sunt autorul tragediei pe care o joacă atâția. Adolescenți și adolescente se vor regăsi teatral în poemele mele de dragoste pe care le restitui lumii ca pe o boală de care voiesc să mă lepăd și nu pot. Că nicio boală nu devine mai mică în tine dacă se molipsesc și alții de ea. Oh, dragostea mea devastatoare, câți tineri își vor face iluzia că îi pot salva când te vor citi în cuvintele mele. Nu există propriu-zis experiență umană, nici nu e valabil decât o singură dată. Ca o seringă în vremea modernă, totul se aruncă după folosință, inclusiv dragostea unui poet citită în cărțile lui. Nici Biblia nu folosește, nici Biblia n-are un conținut exemplar. Experiența din cântarea cântărilor se pierde ca un proces verbal de ședință. Nu e nimic de făcut, nu e nimic de ales din toate acele cuvinte decât plăcerea estetică. Eu simt autorul tragediei, eu declam împreună cu actorii, eu fac fibrilație la inimă odată cu regizorii, eu aplaud și huidui împreună cu spectatorii, eu mă spânzur împreună cu administratorul teatrului în acest final de veac în care dragostea a ajuns atât de prost bandabilă. Se joacă, dragii mei, tragedia dragostei în fața scaunelor goale. Murim și nimeni nu se uită la noi. Actorii turbează pe scândura goală și poate că de atâta singurătate în sălile în care joacă, ei încep să ia în serios rolurile din tragedia dragostei. N-a fost chip să scap de aceste cuvinte, a trebuit să vin să vi le spun. Gelos pe Shakespeare, care a avut răbdarea să-și omoare toți eroii, știind că va fi absolvit de marea lui bină, pentru că, între timp, oricum, toți aveau să moară de moarte pirească. Dar eu sunt poet liric. Eu încă n-am deprins învățul de a pune la persoana a treia ceea ce devoră persoana întâi. Și de atâta ori am simțit nevoia să mă salvez cu un plural al majestății și n-am putut, și unii dintre voi au numit prostește aceasta care mi s-a întâmplat, egoism. Și nici nu am blestemată răceala de cuget a șefului de cadre care iubește în taină, în vreme ce acționează cu dosare și referințe de tot felul, împotriva tuturor iubirilor și a tuturor celor care iubesc. Dragostea mea are un aspect aproape clasic. În romantismul ei desuiet și expresionist, iubesc în numele tuturor umilințelor și al tuturor așa ziselor, fără de legi pedepsite, de legi fără de lege. Vai mie, autor de tragedii, o să ajung exemplar, o să se predea lecții de literatură universală pe textele mele.
beată autopsie, vinovată și impudică autopsie. Câți din voi care vă veți supăra pe copiii voștri că au luat note mici la lecția, poezia lui Adrian Păunescu, n-ați fi azi în stare să mă ucideți pentru poezia de dragoste, la care nu copiii voștri, ci voi ați putea rămâne repetenți. Vă voi trece clasa pe voi și pe femeile voastre, în fața cărora îngenunchez, pentru sfânta răbdare pe care o au cu noi și pentru misterul care ne leagă. Vă voi trece clasa, vă voi trece viacul, veți supraviețui în poezia mea și poate mai mult în poezia mea de dragoste, care nu e reglementată prin hotărâre a Consiliului de Miniștri. O, bieții mei prieteni, scriu poezie de dragoste și știu că n-am nicio șansă în timpul vieții mele. Sunt făcut să par altceva, suport interdicția de a vă fi unul din semeni, teatral uneori, pentru că în clădirea teatrului nostru a ascuns armata, toată muniția, toate drapelele, teatral uneori, pentru că în orașul nostru nu mai e loc nicăieri altundeva de poeți, întrucât primăria e plină de funcționare. Teatral, teatral într-adevăr, și rugându-vă, implorându-vă, ordonându-vă pace și dragoste, și dacă sunt pe lume și dragostea și pacea, va fi și truda de a le păstra. Bucurați-vă că mai aveți poeți din acest os, păsări din această marcă, impulsuri în această direcție. Bucurați-vă, bucurați-vă plângând, că în vreme ce voi mă credeți surghiunit în sintaxa unei singure orientări, să lucrez ca orbetele pentru împățișarea voastră festivă, eu iubeam și scriam poezie de dragoste. Iar pe voi, frații mei tineri, pe voi care mă veți citi crezând că veți avea ceva de învățat din poezia mea de dragoste, vă rog, nu pariați prea mult pe această iluzie. Nimic nu se învață de la nimeni până când nu înveți acel lucru din propria ta experiență. Voi mă veți iubi abia după ce veți ajunge în situația mea. Poezia mea de dragoste nu e de dragoste, ea e dragoste. Poezia mea de dragoste nu e inițiere. În versurile mele nu veți găsi descrise somptuos pozițiile dragostei, ca în manualele de pornografie indiană sau chiar daneză. Oh, nu! Toată poezia mea de dragoste e o imensă vatră de cenușă la temelia unui rug ce arde încă. Luați această carte în mâini, această machetă a unui teatru magic. Iubirea e tragică, pentru că iubirea e moarte. Iubirea e tragică, pentru că actorii o rostesc cu suflarea tăiată, măreață cum e în scriitura pe care au învățat-o, dar abia așteaptă să coboare, după ce și-au îmbrăcat hainele de stradă, în fierbintea, urâtă, dar pasionată a lor iubire de oameni. În sală pe fiecare l-așteaptă o femeie, undeva la balcon o pată pură plânge, când iubitul ei, actor la teatrul municipal, se sărută pe scenă cu o actriță. Vai, eterna contradicție dintre artă și viață! Nu vă luați după spusele mele, ci după cele scrise. Citiți cartea mea, când viața v-a obosit de ajuns într-o zi.
Eu nu am pretenția să vă învăț nimic. N-am decât orgoliul de a mă alătura cu toată cenușa distrugerii mele, cenușilor voastre, căci fiecare dintre voi e un cuplu de la care ar putea începe iarăși lumea. Și când veți vedea în fața ochilor voștri, arzând de iubire, tunurile veacului, pregătindu-se să distrugă câmpiile și fabricile, oamenii și munții, păsările și peștii, bibliotecile și spitalele, mormintele și bisericile, nu pregetați, aruncați-vă hainele de pe voi, îmbrățișați-vă, sărutați-vă și pentru că pământul e rece, iar tunurile care vor să-l distrugă sunt calde. O, voi tineri ai planetei mele, convulsionată de atâtea arme sub ochii holbați ai armatelor, spărâmând ochelarii grețoși ai generalilor, fără nici o rușine. În numele singurei religii care ne unește, credința în continuitatea speciei umane, iubiți-vă! Iubiți-vă pe tunuri, concediați tunarii și dezamorsați obuzele și dați-ne acest prim și netrecător semn al păcii universale. Iubiți-vă! Iubiți-vă pe tunuri, iubiți-vă până le veți hodorogi, până le veți scoate din funcțiune, iubiți-vă aruncând din mâini tot ce vi se întâmplă să aveți în mâini, actele voastre, banii voștri, oglinzile, chiar și această carte, care nu are decât meritul că aparține unui om, care în viața lui, deși n-a avut norocul să facă dragoste pe niciun tun, când n-a dormit și n-a scris, a iubit cu disperarea condiției umane, cu lăcomia venitului de pe front, cu grija medicului și cu dăruirea muribundului. Facă-se profeția mea, fie odată pentru totdeauna, a tinerilor iubirea pe tunuri. Iubiți-vă pe tunuri, versuri Adrian Păunescu. Voce Adrian Moldovan.